Și bine v-am găsit la un nou episod de FIFA Mobile. În acest episod vreau să vă arăt echipa mea. Am 130 overe și 88 chemistry. Încă n-am făcut full chem. Uitați, în poartă l-am pe Ter Stegen cu rank 18. În atac, formația mea, înainte să zic formația, este 4-2-4. Deci acolo deasupra la overe și chem. În poartă Ter Stegen are 113 OVR și rank 18. În apărare, pe fundaș stângă am Biraghi cu rank 15. În fundaș centrali, Bastoni cu Araujo, 116 amândoi, cu rank 20 Araujo și Bastoni rank 15. Carles Puyol are rank 15 pe fundaș dreapta. Acesta este un card mai slăbuț și aș vrea să-l schimb. În mijloc îi am pe Bellingham și McAllister, amândoi Bellingham cu rank 25 și McAllister cu 20. În atac aș vrea să-l schimb pe Alejandro Garnacho, pe atacant stânga, cu un atacant de 113 sau 114 dacă reușesc să fac rost. Și el are tot rank 15. Atacanții centrali sunt Cruyff cu rank 15 de 117 și Rivaldo cu rank 20 de 119, care l-am luat de la RetroStars. Salah în atacantul dreapta cu rank 15, cardul lui Ultimate Tots. Acesta este untradeable, primit după perioada de tot. Majoritatea echipei mele este untradeable, nu prea am jucători tradable. Aceasta a fost echipa. Dacă vă place, dați un like și un subscribe. Acesta a fost episodul. Pa!